Mamă, să-mi bag. Ce fel arată aici? Ha. E praf. Deci că am știut. A? Ce faci? Da, mai am mașină pe știu. Da. La ce mașină lucrezi eu acum? Ne-am chinuat să dată jos. Era în 2004, VR6 și am mers cu el. 2004. Cu BBS pe ea. Vai, eram copil. Mă uitam, eram... Volkswagen Corrado. Aia pot să zic că e mașină... Nu. Mersi mult. Frumos. Salutare duleilor! La cafeluța de dimineață voiam să povestim puțin despre aplicația OMV MyStation care a fost lansată. Cardul trebuie neapărat la fiecare folosire, la fiecare achiziție din benzinării să te duci cu cardul să ți-l scaneze, indiferent că o să cumperi un croissant sau motorină, whatever, se strâng puncte și sunt 3 statusuri, Basic, Gold, Platinum. Ideea e că la Platinum sunt alte chestii, primești mai multe puncte pentru diverse chestii. Uite, aici zice, de exemplu, în fiecare lună primești câte un sandwich și câte o spălare la 3 luni, adică sunt chestii extra. În sfârșit, trecem peste. Periodic, jos la My Offers aici, sunt chestii care se vor schimba. Spre exemplu, dacă bagi de 250 de lei, 250 de lei deja nu mai sunt atât de mulți litri neapărat, în sfârșit, primești automat o cafea. Deci cum ai făcut plinul de 250 de lei, de fapt nu plinul, cum ai alimentat de 250 de lei, ai primit o cafea. Bun. Intrăm mult în detalii, că sunt foarte multe chestii de zis pe care ideea ar fi să le descoperiți și voi. Ce este interesant la aplicație este că pentru orice fel de achiziție se acumulează puncte. Vă zic și 2 șmecherii prin care puteți să luați puncte rapid. La prima folosire a cardului primiți niște sute de puncte și dacă băgați data nașterii primiți niște sute de puncte. Ce e mișto la aplicație este că puteți lua pe puncte absolut orice produs din OMV, mai puțin combustibil momentan. Altă fază mișto e că atunci când se consumă punctele pentru un produs, se consumă puține puncte, nu se consumă exact la prețul lui de vânzare normal și oricum dacă alimentați la OMV e păcat să nu aveți aplicația pentru că doar primiți chestii și oferte, nu e nimic de dat. Deci instalați-o și cred că e cazul să băgăm și noi Chediu azi. A venit vremea să băgăm Chediu. N-ar trebui să fie mare bătaie de cap, niște injectoare, niște chestii, niște trestii. Hai! Uite-l. 30V6 TDI. Valutul a venit ceva inelare. Bine, de strâmbe, așa? Da, Ia de ce să băgăm mașina aici? că era nivelul crescut la ulei. Dar nu de ulei? La motorină. Injectoarea Dio. Dar a venit ziua de astăzi. Și e lucrare mai serioasă un pic. Vom începe cu demontarea capacului de culbutori pentru a verifica axa cu camera. Și vom continua cu injectoarele, cu corpul din chilua să nu intre injectoarele, dacă sunt uzate rău, dacă nu. Și vom vedea pe parcurs ce vom face. La primul lucru începem demontarea capacului. Și începem.
Mamă, să-mi bag de silicon. Silicon la greu. Lasă că se rezolvă. Altceva nu-mi place. Arată bine axa. Axa, da, dar restul e negru. Nu contează. Îmi bag, arată sau nu arată. Am văzut ceva tocam aici. Nu, e bine axa. E bine, dacă nu-mi place că e foarte uscat așa. Astea n-au sărit dopurile. Locurile sunt de aici, Da, nu sunt sărite. în locul lor. Deci tăiem de pe lista axa. Murdărică? Da, e Garnitură pusă cu silicon. Mișto. Bă, e bun axa. Asta e important. Cred că e schimbată, după cum arată. Păi la cum arată el de murdar și așa, Axa era pare- greu să rămână bună. Da, nu are deloc urmă de o uzură. Și noi am mai făcut un schimb de ulei înainte de ăsta care are mine acolo. Și acolo ăsta are și cu motorină. Motorină mie, da. O să spăl acum aici înainte să scot injectorii, întâi o cură și după aia scot injectorii. Bă, dar repede să arăt. Silicon de la bun, uite. Oh, am luat cablajul. Și ăsta avea silicon, uite. Ura, am jic. Se sparge, se face bucăți. Cred că n-am văzut niciuna ca asta așa coaptă. Cât a vrute. Dai seama câta silicon are aici? Aici nu se pune silicon nici măcar 1 gram. Doamne, cât ți-aș gurată. Deci, Bă, pe partea asta n-are silicon. și pe partea asta are pentru... Odată ce pui silicon aici, aici este alimentarea pompei, da? Aha. Și intrarea în injectoare. O bucată de silicon de la îți pleacă pe traseul unei injectoare și ai nenorocit tot sistemul de alimentare și injectoare și tot. Ceea ce se poate fi și la noi acum. Aceeași situație. Ce manevră. Doamne, e Victoren ăsta, uite, că cunosc. Vezi, aici nici n-a... Pare că n-a pus mai aici. Cred că a pus pe colț, nu pare motorină aici. Ăsta silicon, știi? Aoleu, ce e acolo? Stai așa, că mă bag pe oglinda ta. Bă, vestea bună că e axa nu e uzată, dar vestea proastă e că axa e stricată. S-a întâmplat ceva cu ea la pompa de vapă și e stricată. Păi și cum dracu, Păi care ea- mai vreau să mai aud o dată vestea bună. Vestea bună că toți lobii de la axa sunt țiplă, Da? pare a fi schimbată axa, dar când am dat jos pompa de tandem în spate, vestea proastă e că aici unde intră, uite, vezi? Da. Uite Văd. ce e nenorocită. Cred că la montaj n-a așezat bine cama înăuntru și a încălecat-o. De câteva ori. Da, și a forțat-o. Cred, nu știu. Da, e plină de silicon. Va trebui spălat aici
ca lumea din nou și curățată baia dată jos pentru că o să cadă toată mizeria. Schimbată Urmează să scot culoasă. injectoarele. Injectoarele par a fi vizual, nu știu de ce, arată foarte bine ca și tip de injector cu cod pe ele. N-arată a fi ale mașinii. A fost ceva făcut la mașină la un moment. Bine, n-arată nici de alea bune. Da, de alea bune nu. Așa. Acum o spăl cu soluție ca să nu cadă în chiloase în două ori și o să scot injectoare. Corbutoare și injectoare. Mamă, cum e uzat asta. Trebuie să... Păi bine închide, uite cum arată, cât de rău arată. Mă așteptam să fie... Are pilitură? Nu știu. E tasă ca lumea? Da, pe nu, dar e pilitură. E pilitură cum a bătut injectoarea, pentru că a fost dată jos și cred că nu s-au pus corect la loc. Aici e pilitură. Și asta e tasa de... N-ai treabă acolo, nu ai treabă. Uite-te aici unde ține o lampă aici. Aici e pilitură. E pilitură în jurul injectorului. Și asta ce înseamnă? Că trebuie dată jos chiloasa și ori reparată, ori schimbată. Una din două. Am încercat să fac o combinație mai mică, dar nu... Bă. Cheamă să Bogdan încoace. Că nu mai are nici așa. Da, uite ce e aici. Da, uite, fii atent. Ai observat? Alumină din chiloasă. E bucată din chiloasă aia? O lăsăm mai să o vadă băieți. Păi și nu pui la loc? Practic aia e o bucată din scaunul care ține injector. Da, da. Și dacă ai ajuns să rămână pe injector, e... E de reparat. Se pot reface scaunele de injectoare? Da, se poate repara, da. Jos chiloasă. Aici. Și aici atât de rău e încât când am scos e deja bucată din chiloasă și în chiloasă era de tot. Era rău, nu e. Toate sunt. Deja am început să desfac distribuția. Nu e nimica. Adică o faci peste 2 luni, 3 luni, dar o desfac acum cât vrei, în seara asta, mâine. Dar e de dat jos chiloasă. Din păcate. Putem să completăm și noi de aici cu ți-am zis eu? Cred că au fost 2 persoane care ți-au zis. În același moment. Nu, a? Bag eu p***a de kilul ăsta. Câini. Bagă câini, pisici. Oricum zi erau supărați oamenii că nu mai sunt câini. Aveai cum adus. Am venit la mărturii. Bă, eu nu neapărat că sunt supărat, că mă așteptam la lucrul ăsta. Că altfel nu-l ziceam. Asta acum multe luni în urmă.
că mă așteptam, că știam că e uzură, boss. E veche mașina, ești nebun. Și n-am întâlnit una care să zic, bă, asta a fost întreținută, ești nebun. N-are uzură acolo. Asta n-are uzură acolo, asta a avut... Cine i-a schimbat șaibele a măsurat, a făcut cum trebuie, alea. Dar nu prea să știu. Cozineți. Cozineții. Relativ. Știi ce sânge curat? Sunt original. Aici e explicat. E pe pompă la... Dar știi ce? E fix ăla. Deci, cozineții sunt terminați la axă. Da. Și în afară de asta, tacheții toți sunt toți descărcați, uite. Știi când vii la o lucrare de genul și pui tacheții noi și zici, dar de ce mi-ai făcut tacheții noi? Că eu vreau să las pe ea. Păi uite, ăștia sunt deja descărcați. De exemplu, la noi aici, la băieții de la Coasta de Est acum, o să le spun că trebuie tacheți noi. Nu? Dar de ce? Că mașina mergea. Păi uite, mergea. Uite. Când o porneai până și la ulei tacheții ăștia, păteau. Înțelegi? Și bătaia vine uzura și cu uzura vine jocul și cu jocul vine decesul. Service. Reparație. Gata. Hai cum am la Bogdan. Practic, ce mai rămâne din motorul ăsta? Blocul. Blocul, pistoanele, blocul ambielat. Vezi? Era rău în admisie murdară. Catalizatorul și după aia de foarte bine, așa, tot afară separat. Așa. Suportul. Alin, știi cum plânge copilul? Nu. Și cum trebuie să-l alin când plânge? E legănat. Hai cu mama, hai cu mama, mucăr, mama, hai! Hai cu mama, prinde copilul! E la 7 luni, e mic. Care avem! Curată, înăuntru. Da? Da, uite. Arată bine. Ulei scăpa pe evacuare turbina. Da? Palele sunt tu de acolo, alea două. Degripantul n-avea cum să ajungă acolo. Alea două acolo. Da, alea două. O las, ține acolo și o las în jos. Ne-a zis cineva în clipul cu distribuțiile, cu Dragoș, că dacă îi dăteam drumul la un furtun era mai frumos. Spre apărarea noastră, nu curge nimic din interior. Pentru că termostatul e închis deoarece băgăm mașini reci și atunci tot ce e în bloc o să curgă doar când scoatem pompa de apă. Adică, cu mașină, vezi ce se întâmplă. Dacă curge apă, Oh, cât a mai rămas acum. Ai forță! Au! că merge racheta. Bine, trebuie să începem și noi de la jumătate pe aici. Ce mă, că e racheta. Ăla de spate pe un cardan ceva? Sau bitul scurt? Ăla, o să schimbă și prezana. Marin, eu am dat prezonele jos. Tu dai să schilul asta, dar stai să vin. Stai. Așa e. Să te jos să nu te altceva.
Ok. Așa. Ok. Aer. Gata, bravo. Super. Gata. Și o întorc direct pe spate sau pe față? Vii cu valul. Hai, dă-o cum vrei tu. Mai contează. Răstoarnă. Bă, arată bine garnitura de chiloasă. E foarte lipită. Foarte bine. Deci n-a fost încinsă mașina deloc. Adică bine deloc. Da, cine a cărat Pepe cu ea pe câmp a mers ușor. A cărat ușor cu ea. Ia să vedem blocul. Bă, ăsta arată foarte bine. Se vede hornuirea. Se vede hornuirea. Nu, e bine. Are o mică pată acolo unde freacă pistonul. Dar e foarte bine. Are hornuire vizibilă. Era imposibil să nu fie bun la kilometri ăștia. Mamă, să-mi bag piciorul Alin. Bă, ești nebun? Nu pot să cred, avem probleme cu păcămă, frate. Păi, să-mi bag. Vezi? Mamă, cum e pistonul ăsta. Deja urma să topească. Uite la ăsta cum e zgrietăra pe cămăș. Ia uite, frate, și la asta. Căutăm bloc? E nașpa. Cum e nașpa, mă, dar mai devreme era bine. E mai nașpa, că acum e și blocul. Are două zgreturi mari. Bogdan, nu, stai. Mai avem o șansă. Hai mă, zic, faceți mișto. Nu, lasă pistolul jos. Bă, nu faceți glume cu mine! E țiplă. Hai mă, ziceți. Da, e țiplă. Uite, dar rezista texturii șeful nostru. Mai ducea un pic. Ia mai bagă acolo. Ia uzi. Băiat, nu e ok. Interculă Da. chestii. E regulă. Arată decent. Nu, că vă mănâncă în cur. Uite, vei. 600 Nu o să vezi. Nu mă mai la nimic. Arată bine. E bine. În sfârșit o veste bună. Nu e cel mai bun, dar nu e nici cel mai prost. A trebuit să sar până la blocul motor ca să găsești ceva bun. Bărică, am primit un mesaj de la cineva, îl lăsăm și aici pe ecran dacă era deci, de la Eduard, care zice așa: salut, mi-a trecut chestia asta prin cap și am zis să o scriu. Mi-ar plăcea să văd de la voi o listă de serviciuri auto ok din alte orașe și dacă ați mai auzit ceva de genul, dacă ați auzit să ne ziceți și nouă. Și a doua chestie, chiar mi s-a părut o chestie interesantă și se leagă. Și că să facem un fel de tutorial de cum să interacționez cu oamenii din serviciuri, de unde vine a doua idee, spune el, că eu sunt extrem de anxios și de introvertit când vine vorba de relații interumane. În plus, am avut de foarte multe ori întâmplări neplăcute cu multe serviciuri și încep să cred că problema e la mine. Nu cred că e la tine problema, sincer. Eu nu văd o problemă în chestia asta, că omul e mai timid. Cred că problema e mai degrabă la serviciuri, pentru că noi ca și service trebuie să ne adaptăm să vorbim și cu tine și cu unul mai agitat și cu unul... Nu știu ce aveai pe mâine, așa. Deci să vorbim și cu tine și cu unul mai agitat și cu unul mai... Știi? Adică nu are relevanță chestia asta. Deci nu mi se pare la tine problema în niciun caz. Eu cred că am avut cazuri foarte multe la noi care au fost oameni mai De diverse feluri. Deci a trebuit să ne adaptăm comunicării. Corect. Și zice că a căutat tot felul de sfaturi în privința asta. Dar nu-mi dau seama cum aș putea să ajung și eu la un serviciu și să fiu tratat neutru. Nu cer să fiu tratat bine. De ce să nu cer, mă? Că ce ciudat e asta. Nu cer să fiu tratat bine, nu bine. Măcar așa cât de cât, știi? Nu e adevărat, trebuie să fiu Așa? tratat. Mă refer să fiu tratat normal, să mi se zică care e problema și care e soluția, fără să plătesc în plus, sau să fiu tratat cu aroganță sau indiferență pentru că am o mașină mai veche. Ce drept, noi lucrăm aici la un Lamborghini din 2023. Chiar dacă n-a venit 2023, a venit la noi. Pe această cale, mi se pare o idee șmecheră, să scrieți voi jos în comentarii oamenii și serviciurile la care ați apelat, indiferent că sunteți din București, din Berceni, din Pipera, din Tunari, din Râmnicu Vâlcea, din Arad, deci nu contează de unde sunteți, din România, scrieți jos în comentarii: am apelat la Nea Cristi, care îl găsiți în Berceni pe strada Cutare și uitați, vă las și numărul de telefon. Lăsați toate datele oamenilor de încredere la care ați apelat jos în comentarii ca să vadă toată comunitatea. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!